Reporterul Ioana Popescu merge pe stradă și vede că trotuarul proaspăt renovat are dale lipsă. Auzise deja că mai mulți oameni ajunseseră la ortopedie după ce au călcat în micile gropi formate. Merge în redacție și solicită primăriei, printr-o cerere oficială, să-i dea o copie a contractului cu firma care a refăcut trotuarul. Îl primește și vede că acesta a fost reparat de firma Savarina SRL pentru 3 milioane de lei. Verifică firma la Registrul Comerțului și descoperă că fusese fondată cu câteva luni înainte de o verișoară a primarului, care înainte avea un stand de dulciuri de casă în piața orașului. Sună un expert constructor independent și îl întreabă cât costă în medie un trotuar și care este cea mai bună metodă pentru a avea unul cât mai rezistent. Expertul îi spune că o astfel de lucrare costă de regulă 500.000 de lei, adică de 6 ori mai puțin decât plătise primăria din Grozăvești, și că amestecul care lipește dalele trebuie să conțină neapărat sclipici diamantat fosforescent. Sună și la firma care a făcut trotuarul pentru a cere explicații. Doamna Prăjiturescu, patroana firmei Savarina, îi spune că nu este treaba ei, că așa a decis primarul și că a fost singura firmă care s-a prezentat la licitație. Întrebată ce substanțe a folosit pentru a asigura durabilitatea lucrării, doamna Prăjiturescu spune că a folosit zahăr diamantat fosforescent, pentru că îi mai rămăsese de la brioșe. Trotuarele noastre umplu buzunarele doamnei Prăjiturescu, titrează ziarul Informația, după ce Ioana Popescu a verificat ceea ce văzuse, atât cu responsabilii cât și cu experții. A comparat atât prețurile cât și compozițiile, a solicitat opinii ale specialiștilor și a consultat documente oficiale. Simpla observație sau o relatare devin știre doar după ce acestea sunt verificate, după ce sunt solicitate opiniile tuturor celor implicați, iar cititorii primesc informații suplimentare care să-i ajute să înțeleagă cât mai bine situația. Reporterii trimit uneori zeci de cereri către instituții pentru ca acestea să le furnizeze datele oficiale, contractele sau dispozițiile care stau la baza unei decizii. Vorbesc cu mai mulți oameni care reprezintă toate părțile implicate, nu doar cu cei care le susțin ideea pe care și-au format-o, ci și cu cei care au alte opinii. Caută specialiști independenți, date și situații care să ofere o imagine mai largă asupra evenimentului relatat. O știre trebuie să răspundă întotdeauna la minimum 6 întrebări. Cine, ce, unde, când, de ce și cum. Dar pentru a obține răspunsurile sunt necesare mult mai multe.